După care în 2022 era o bubuială incredibilă cu zona de muzică trap românească. Deci 2022 sau dacă vrei 2021-2022 au fost anii în care acest gen muzical numit trap, acest subgen al hip-hopului, a fost născut de pandemie. Da, a acaparat, exista de dinainte, existau trupe cunoscute, existau view-uri înainte, dar atunci au apărut atât de mulți artiști noi sub soare și au început și erau mai interesanți decât cei care erau deja consacrați și erau mulți puștani care apăreau și care aveau fani și era așa un element atât de fresh, de noutate, de... Pur și simplu au apărut foarte mulți artiști noi deodată în 2020-2022 de trap, care au strâns comunități. Eu ascultam mult trap, în jurul meu se asculta din ce în ce mai mult trap. Era acest var nou de trap, care era diferit de el, exista un trap. Și atunci, practic, noi am sesizat că există acest obicei de consum, există această nevoie în piață, că dacă ai face un astfel de eveniment și noi ne-am gândit practic la un concert de 3 zile, denumirea de festival era cumva chiar trasă de păr, am putea spune, știi? Deci n-aveam nimeni în cap ce am ajuns să facem 3 ani mai târziu. Dar am identificat această nevoie și am spus ok, hai să o facem.